ședință din mandatul nostru al Consiliului Local Slănic Moldova. Procesul verbal de la ultima ședință. Da. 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 Are motive de sănătate. Vă comunic. Nu poate, are o problemă, nu poate să ajungă. Doamna Bocăsaru și domnul... Vă mulțumesc pentru înțelegere. Da, supun la vă procesul verbal anterioare, dacă sunt discuții pe marginea procesului verbal. Nu te văd aici, pe video. Nu. Cine este de acolo? Apasă pe un amicul. Deci avem la proiectul ordinii de zi 6 puncte și 4 puncte la suplimentare. Nu le mai citesc, domnul președinte, că le-am citit odată. Dați drumul direct la fiecare punct, în parte. Că și așa le știți. Supun spre aprobarea dumneavoastră. Deci la punctul numărul 1, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli al orașului Slănic Moldova. Punctul numărul 2, proiect de hotărâre pentru modificarea listei obiectivelor de investiții cu finanțare integrală sau parțială la bugetul local pentru anul financiar 2022, oraș Slănic Moldova. Punctul 3, proiect de hotărâre prin aprobarea contractului cadru de concesiune a activității de gestionare a câinilor fără stăpân în orașul Slănic Moldova, de Trapă. Dacă vreți, vă dau dumneavoastră să citiți ordinea de zi, dacă nu mă lăsați. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentantului Consiliului Local al orașului Slănic Moldova în Comisie pentru Evaluarea și Asigurarea Calității în Unitățile de Învățământ preuniversitar de pe raza orașului Slănic Moldova. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentantului Consiliului Local al orașului Slănic Moldova în Consiliul de Administrație a Școlii Gimnaziale numărul 1 Slănic Moldova. Punctul numărul 6, proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință în cadrul Consiliului Local al orașului Slănic Moldova pentru o perioadă de 3 luni caracteristice, începând cu luna octombrie 2022. Supun spre aprobarea dumneavoastră proiectul ordinii de zi cu cele 6 puncte pe care vi le-am prezentat. Cine este pentru? Se abține cineva, este cineva împotrivă, mulțumesc. La suplimentare, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării terenului suprafață 210 m2, situată intra-anul localității Strada Merilor numărul 3 din proprietatea privată a orașului Slănic Moldova și administrarea Consiliului Local către domnul Moraru Gabriel. Punctul numărul 2, proiect de hotărâre prin aprobarea prelungirii contractului de concesiune numărul 11652 pe 2020, Sulat Crețu Cristian 1. Punctul numărul 3, proiect de hotărâre prin aprobarea prelungirii prealabile formulate de SC Hotel Perla Moldovei SRL Slănic Moldova împotriva anexei numărul 7F din hotărârea Consiliului Local al orașului Slănic Moldova, numărul 171 din 22-12-2021, privind stabilirea impozitului taxelor locale cu aplicare la 1 ianuarie 2022. Punctul 4. Proiect de hotărâre prin aprobarea solicitării Institutului Național de Recuperare de Medicină Fizică și Paleologie București de schimbare destinației imobilului Crește din Slănic Moldova, strada Valeiului Filimon, numărul 23. Supun spre aprobarea dumneavoastră cele 4 puncte de la suplimentare. Cine este pentru? Se abține cineva, este cineva împotrivă, mulțumesc. Trecem la punctul numărul 1, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli al orașului Slănic Moldova. Inițiator, Chiconez Bacitiu, primarul orașului. Vă rog să luați cuvântul. Bună ziua și bine ați venit la ședința ordinară pentru luna septembrie. Rectificarea de buget prevede niște sume pentru a reușit să asigurăm funcționarea primăriei. Suntem într-o situație din ce în ce mai grea, pentru că anul acesta cheltuielile au crescut foarte mult și încercăm să echilibrăm anumite zone unde prioritățile o includ. Vă mulțumesc, domnul președinte. Ați avut materialele, le-ați studiat? Vă rog să vă expuneți punctul de vedere. Dacă nu sunt discuții, spun spre aprobarea noastră punctul numărul 1. Cine este pentru? Se abține cineva? Cineva împotrivă? Mulțumesc. Punctul numărul 2. Proiect de hotărâre pentru modificarea listei obiectivelor de investiții cu finanțare integrală sau parțială la buget local pentru anul financiar 2022, oraș Slănic Moldova, inițiatorul Chiconez Bacitiu, primarul orașului Slănic Moldova.
Dacă îmi permiteți, domnul președinte, aș face aici o precizare. Nu modificăm obiective de investiții, nu tăiem și nu adăugăm alte obiective, ci reglăm niște sume în funcție de prioritățile de, pe care se estimează că pot fi cheltuite sumele până la sfârșitul anului. Vrem să dăm în continuare importanță investițiilor, dar mai ales preluării clădirii casino, monument istoric, o problemă pe care foarte mulți cetățeni localnici, dar și turiști, o solicită. În acest sens, ne dorim ca până la sfârșitul anului să încercăm să finalizăm tema de proiectare și să avem indicatorii tehnico-economici, un pas important pentru a veni în fața dumneavoastră și a solicita exproprierea pentru cauze de utilitate publică. Vă mulțumesc! Aveți cuvântul. Dacă nu sunt discuții la punctul numărul 2, să spun spre aprobare dumneavoastră și ei pentru. Se abține ce vreți și am împărțit. Punctul numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea contractului cadru de concesiune a activității de gestionare a câinilor fără stăpân în orașul Moldova, de Tovator, în ceea ce are economic activitate din finalul orașului. Ați citit materialele, legislația impune să intrăm în legalitate în acest domeniu și este obligatorie să scoatem la licitație aceste activități. Dacă nu sunt discuții, spun spre aprobarea noastră, în numărul 3 al ordinii de zi. Cine este pentru? Se abține cineva? Este la tot ceva? Mulțumesc. Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentantului Consiliului Local al Orașului Stănic Moldova în Comisie pentru Evaluarea și Asigurarea Calității de Învățământ pe Universitate pe raza Orașului Stănic Moldova, inițiatoare cu Universitatea de Semnal Orașului Stănic Moldova. Vă rog să faceți proacțiune aici. Deci, prima propunere, domnul Meșter ca Sergiu. Altă propunere? Dacă nu mai sunt alte propuneri, supun spre aprobarea noastră propunerea pentru domnul Meșter ca Sergiu. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Succes, domnule Meșter. Punctul numărul 5. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Orașului Moldova în Consiliul de Administrație al Școlii Gimnaziale numărul 1 Stănic Moldova, inițiator economic la Cipiriu, primarul orașului Stănic Moldova. Vă rog să faceți propunerea. O propunere pentru domnul Cioban. Și eu pe domnul Sergiu Catințaș. Alte propuneri? Dacă nu sunt, votăm prima propunere. Domnul Cioban, cine este pentru? Dar ține ceva aici, ce am împătrivat, mulțumesc. Supun spre aprobarea noastră cea de-a doua propunere. Domnul Sergiu, cine este pentru? Se abține ceva aici, ce am împătrivat, prezența și să fie. Mulțumesc. Punctul numărul 6. Proiect de hotărâre prin alegerea președintelui de ședință în cadrul statului local al Orașului Moldova de cel în proiect în care trebuie să fie începând pe 1 octombrie 2020. Se respectă de obiect. Aveți propunere cu președintele de ședință.
tragem la sorți, urmează cine? Îl propun eu pe domnul Ciobanu. Propunem tot pe domnul Mocanu. Să dea bine. Nu pot să mă apropii de viață, să fiu posibil. Mai e un pic și lup, domnul Ciobanu, nu mai găsiți funcție să-i dau lui domnul Ciobanu. O să fac și eu o propunere. Îl propun pe domnul Moraru Benoni. Dar n-ai fost de mult. Măi, cază. Ai zis că nu mai am refuz, da. Nu poți, nu se mai am să refuz. Se votează. Se votează, da? Nu, se votează dacă nu accept. Accept. Deci trecem la... Noi nu suntem cei deci, care facem spate. Domnul Ciobanu, supun spre aprobarea dumneavoastră propunerea pentru domnul Ciobanu Viorel. Așa ați spus, nu? Nu e. Cine este pentru domnul Ciobanu? Da. Se abține cineva? Este cineva împotrivă? Pentru domnul Moraru. Deci a câștigat. A, deci nu votez la niciodată. Lăsați așa că a fost unanimitate. Nu, parcă a fost unanimitate. Da, da, da. A fost unanimitate. Deci noi n-am fost să-l alegem pe domnul Moraru. Dacă a avut... Nu, mă, dar a avut domnul Ciobanu unanimitate. Nu fost toate votul de pentru. Dar din domnul Ciobanu... Vă predau. Mare un pic și pe viață. Trecem la suplimentări. Proiect de hotărâre prin aprobarea vânzării terenului suprafață de 210 metri pătrați, suprafață intrăbrea în localitatea stradament, în proprietate privată a orașului și administrare Consiliului Local, și domnul Moraru Gabriel. V-a fost prezentat materialul. Nu trebuie să retrage. Eu... Da, nu pot să plătesc. Trebuie să te ascult. Da, afară. Nu poți să stea și nu potrează. Nu? N-are voie? Nu ai voie. Ia un pic de-aia și vin apoi. Că oricum noi suntem de acord. Supun spre aprobarea dumneavoastră punctul numărul 1. Cine este pentru? Dacă se abține cineva, este cineva împotrivă, nu mulțumesc. Trebuie să o chemați, că sunt... Gabi, domnul președinte. Proiectul de hotărâre aprobare de propunere de prelungire a contractului. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 3. Proiectul de hotărâre în soluționarea plângerii prealabile formulate de către SCE Hotel Perla Moldovei, sedele Stanii Moldova, împotriva anexei 7 F, în hotărârea Consiliului Local al Stanii Moldova, numărul 171 din 22-12-2019, prin stabilirea impozitului statelor locale cu aplicare în 1 ianuarie 2022. Speța v-a fost prezentată de domnul primar. Dacă sunt discuții, să interveniți. Dacă nu sunt discuții, supun spre aprobarea dumneavoastră punctul numărul 3. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc! Punctul numărul 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea solicitării Institutului Național de Recuperare Medicină Fizică și Balneologie București de schimbarea destinației imobilului Creșe din Stanii Moldova, strada Valeriu Filimon, numărul 23. Dacă sunt discuții, vă rog să mă scrieți. Dacă nu sunt discuții, supun spre aprobarea noastră. Punctul numărul 4. Cine este pentru? Se abține cineva, este cineva împotrivă? Mulțumim. Declar ședința închisă.